Salutare tuturor și bine ați revenit! În clipul de astăzi o să facem un test între Parkside PABC 20 LED4 de 20 de volți și un șurub de 10 × 240 de mm pe Torx. După cum ați văzut și în prima parte a prezentării clipului, o să facem un test între noua mașină cumpărată de la Lidl. Este vorba de Parkside PABC 20 LED4 de 20 de volți cu o baterie de 2 amperi și care promite să producă și să facă foarte multe. Și am ales o gamă de șuruburi 240 pe 10 mm cel mai mare. Este un șurub folosit în tâmplărie pentru a prinde grinzile și cornii și orice ca să reziste și le avem pe diferite dimensiuni, același model de șurub. Avem pe 200, 180 și 140. Dar înainte de astea, care sunt foarte, foarte groase și necesită un grad ridicat de putere ca să le poată înfileta, adică ai nevoie de o sculă destul de performantă ca să poți să le înșurubezi în lemn. Am mai adus și două șurubele mai mici de 6 × 80 și 6 × 100. Ca să începem cu ceva mai low, să nu ziceți că îi dau direct power și bag numai șuruburi foarte mari și spun despre ea că e rea. Nu, părerea mea este bună față de această mașinărie. Dacă nu ai văzut review-ul despre ea, o să-l vezi undeva în partea asta, să apară un punct info, poți să dai acolo după ce vezi acest clip și te poți uita la partea cu review să vezi ce are în cutie și așa mai departe. Am zis acolo și detaliile tehnice, nu o să mă repet. Ca și o diferență, șuruburi de genul ăsta o să înfiletez cel mai mult din punctul meu de vedere, poate, hai să zic, chiar de 100 și cam asta e diferența. 240 și 100. Deci este ceva, pot să zic, față chiar și de mașină este mult mai înalt. Adică nu e foarte mult, vreo 2 cm mai înalt decât mașina, da, este adevărat. Am aici și o bucată de lemn. Eu locuiesc la bloc în cazul în care nu știi deja chestia asta și n-am avut greens prin casă sau prin curte sau pe nu știu unde. M-am dus la un bloc aici unde se construiește și le-am cerut la băieții aia, bă, dați-mi o bucată de o încapă de grindă, de corn, să pot să fac treaba cu ea. Mi-au dat o bucată, am tăiat-o eu aici și aici. Nu am mai stat să o rectific, se poate vedea că este lucrată, dar o să ne ajute să facem testul. Haideți să începem cu cel mai mic șurub de 6 × 80, să vedem ce știe. Suntem pe treapta întâi, pe funcția de înșurubare ca să nu sară, că nu avem nevoie să sară mandrina. Șurub de 80 × 6 mm grosime. Foarte ok. O să-l și scot afară ca să nu... arde. Ca și bit avem un PH3 de la Bosch cu jumătate galben. Nu știu dacă focalizează camera să-l vezi. L-am mai prezentat într-unul dintre clipuri, foarte rezistent. Și avem 6 × 100, ăsta dacă o să-l bag de tot, cred că o să-mi sparg ăsta de pe masă, așa că o să-l dau undeva în cant. Fără probleme. O să înlocuim acum bitul și o să-i punem un Torx de 40, pentru că ăsta se folosește la șuruburile astea, și o să începem cu un șurub de 140.
tragem asta aici. Sper să-l vedeți și voi. Ăsta trebuie să-l și țin că... Este de tot. Deci este... Are șaibă șurubul ăsta ca să tragă. De aia are și spațiul ăsta gol ca să lege două lemne foarte bine. Deci 140 bifat. Până acum face banii mașina. Deci dacă bagă unul de ăsta de 140 ori 10 mm, face banii, dar continuăm testul. În partea cu review am promis că o să aduc un șurub de 400, adică de 40 de cm lungime, tot din această gamă, dar nu am găsit să cumpăr, nu mai aveau pe stoc. Bine, este și foarte scump, adică un șurub de ăsta de 248 lei, să faci o casă cu șuruburi de astea de 8 lei, te scoate. Începem cu al doilea, o să-l dau în altă parte, deci nu-l bag pe aceeași gaură cum am mai văzut eu teste de genul ăsta. O să-l dăm aici. Înfiletat de tot, 140, am zis că e asta, 160. Deci 160 ori 10, ba nu, 180, 180 ori 10 mm, fără probleme. Deci fără nici cel mai mic chin, aș putea zice, într-un timp ok, nu l-am greunat deloc. Bine, o să ziceți că nu este dat așa prin straturile lemnului și este dat așa, dar nu prea are importanță chestia asta foarte mare. Trecem la 200 ori 10. Să-l dau în partea asta. Hai să-l dau în partea asta, să nu ziceți că e prea găurit și slab lemnul sau mai știu eu ce. Aha. 20 de centimetri pe 1 cm grosime. L-a băgat de tot. Cred că a ajuns în zona asta undeva aici la nod și de aia a intrat puțin mai greu. Bine, automat în lemnele de esență tare trebuie pregăurire la asemenea ruburi. Și testul suprem, pentru că n-am găsit șurub de 400. Haideți să vedem ce zice că face. Ăsta-ți rupe mâna, știi? Și, da, a intrat de tot 240 pe 10 mm. Dacă nu greșesc, că scrie și pe șurub. No, ăsta, cam pe unde a ajuns 240 aici? Dacă ăsta îi 200, deci 200 până aici și mai pui încă 4 cm. Deci a ajuns până aici. A trecut și de nod, pot să zic. Bine că eu l-am dat un pic în colț, dar o să-l scot și o să-l dau în direcția nodului să vedem. Se blochează. Hai să-l dăm în direcția nodului, în altă gaură. Deci sunt două găuri. O să vă arăt lemnul după, să nu, că n-am chef de... că nu le fac promovare, nu le fac nimic. Mi l-a împins nodul afară, vă dați seama cât poate fi de tare un nod pe un șurub de 10 mm. Deci l-a scos afară. Îi dat de aici și l-a scos afară, dar îl mai băgăm o dată. Dacă nu vrem noi.
Acum vă dați seama că nu pot eu nod de ăla să-mi dau un șurub de 10 mm, că încă e perfect drept și e și flexibil șurubul. Ia să văd dacă îl dau eu din partea asta, ajunge la nod. Ajunge fix în nod dacă îl dau de aici. Haideți să vedem ce se întâmplă. Că-s curios, într-un lemn de esență tare cât poate. Am ajuns în nod și abia atunci am simțit că se chinuie, dar nu s-a oprit. Deci până l-a oprit mai avea putere și este de tot și ăsta chiar e în nod. Deci punem 200, 200 e aici, 240, încă 4 cm cam aici. Deci e fix în nod vârful de la șurub, s-o și auzit cum a pușcat lemnul. Deci poate foarte mult. Pe lângă asta mai țin să menționez că nu am încărcat niciodată bateria. Este exact din fabrică. Dacă focalizează și vedeți, încă este pe verde. Bine, se vede puțin mai slab verdele, dar totuși recomandarea specialiștilor este să încarci prima dată bateria înainte de prima utilizare. Eu am zis că îi fac un test puțin mai extrem ca să vedem ce face. Hai să-l scot afară. Deci cam ăsta e șurubul. O să las lemnul ăsta deoparte că și-a făcut treaba. Cam ăsta e șurubul. Învingător. Parkside, tati. Parkside face treabă. Cine zice că Parkside e chinezărie și low cost și nu-și face treaba, eu zic că și-o face. Încă tot nu am găsit să văd câți newton are. Printre comentarii am aflat că ar avea undeva la 22 de newton, dar nu cred să aibă 22 de newton, pentru că Parkside-ul la PABS 12B3 are 22 de newton și are baterie de 12 volți tot la 2 amperi. Da, ăla are mandrină de 10 mm, ăsta are de 13, ăsta are mandrină de metal, are 25 de momente de torsiune plus pentru burghiu. E ok, torxul ăsta torxul ăsta a făcut față și este dintr-o trusă de la Dexter. Dacă n-ai văzut trusa, o să apară tot aici un link către trusă. Pare ok. Deci s-a chinuit un pic, dar o băgat șuruburile fără probleme. Deci, fraților, dacă cu primul clip n-ați fost convins să o cumpărați, eu zic că clipul ăsta v-a convins pentru casă. Deci ca să-ți faci treaba cu ea, să bagi șuruburi de 240 ori 10 în lemn, e super ok. Sunt curios cum se descurcă din lateral, dacă merge la fel. Hai să încercăm o chestie de asta. Ce zice? Să vedem dacă iese afară. Deci ăsta e cam atâta, dar o să-i dau din lateral. Să vedem. Deci mănâncă lemnul, vorba aia. Deci încă a intrat și șurub cu șaibă deasupra, șaibă de aproape 2 cm, l-a strâns în lemn. Deci nu puteți zice, deci acum chiar nu puteți zice că e făcătură sau vrăjală sau nu șuruburile bune, sunt șuruburi mai subțiri. Asta e diferența. Șuruburi adevărate și șuruburi tot adevărate, dar șuruburi de uz casnic. Deci, în cea mai mare parte, ăstea o să le folosiți. Deci, poate că, nu știu dacă cu bateria asta îl poate băga ăsta cu viteza a doua. Deci, 6 ori 80 cu viteza a doua. L-a băgat și cu viteza a doua. 6 ori 80 cu viteza a doua. Deci să nu mai avem altă dilemă.
Cu viteza întâi îl îngroapă, cât aveți prelungitorul îl îngroapă în lemn, fără probleme. Bun, astea fiind spuse, sper că v-am convins și sper că v-a plăcut testul ăsta. E un pic diferit față de ce fac eu de obicei, dar trebuie să le și testăm, că numai vorbe și despachetări și să vedem ce are în cutie, pe mine cel puțin mă lasă rece, adică eu trebuie să pun mâna pe o mașină ca să pot să o cumpăr. Pe ăștia care aud comande pe net, am văzut modelul ăla la 150 de lei, rupe în comentarii numai bune. Fraților, review-urile le-ați plătite. Deci, ce vezi tu în comentarii, e foarte bună, 10 like-uri are ăla și te face să cumperi mașina? Alea-s făcături, ăsta e testul real. Am adus-o aici în fața ta, te-ai uitat, să-mi arăta șurubul, cât e șurubul pe lângă mașină. Deci, frate, ăsta e șurub pe lângă mașină. Ăsta, la fel, și ăsta e șurub. Deci ăsta o să-l utilizez în 80% din cazuri, poate nici nu ăsta, poate un 5 ori 70. Că cu ăsta de obicei creapă lemnele care sunt mai subțirele, poate șuruburi de 40, am văzut teste unde sunt șuruburi de 40 mm, adică 4 cm ori 3,5. Păi asta nu e mașină pentru șuruburi de alea. Parkside-ul PABS 12B3, ăla care e jucărie, ăla e pentru șuruburile alea. Și ăla merge la șuruburi de 160. Este un test făcut între ele și o mașină de la Parkside, de la Leroy Merlin, o să-ți apară și ăla aici, dacă vrei să te uiți la el, dacă nu, caută-l prin playlist-ul cu review-uri și teste și o să-l găsești acolo. Ce să zic, până data viitoare, lasă un like, un comentariu, abonează-te la acest canal și stai pe fază că urmează alte teste și alte prezentări de scule ca să știi ce cumperi. Salut!